Vă prezentăm pluta Wagler Benzar Carbon Green Match de 14 grame. Waglerele Benzar, așa cum le recomandă și numele, sunt folosite pentru pescuitul la maci. Noutatea acestor plute constă în faptul că tija plutei este din carbon. Este din carbon, este dreaptă, este foarte ușoară, de aproximativ 1,5 ori mai ușoară decât tijele făcute din pană de păun, bineînțeles la aceeași lungime. Să vedem acum în detaliu câteva aspecte și elemente ale plutelor Wagler Benzar Carbon Green Match. Corpul este construit din balsa de foarte bună calitate, iar greutățile, lestul, sunt confecționate din alamă. Greutatea înscrisă pe corpul plutei, în cazul de față 14 grame, reprezintă greutatea lestului plus șurubul. Plutele Wagler Benzar Carbon Green Match vin dotate cu antene de semnalizare interschimbabile. După cum se vede, putem atașa acest galben fluo sau, în condiții diferite de vizibilitate, o putem schimba cu această culoare care se atașează foarte ușor în vârful tijei. Plutele Wagler Benzar Carbon Green Match prezintă o serie de avantaje. Așa cum am menționat inițial, tijele sunt din carbon, rămân drepte, sunt foarte rezistente la acțiunea soarelui și de cel puțin 1,5 ori mai ușoare decât tijele construite din pană de păun sau din alte materiale. Fiind echipate cu tijele din carbon, așa cum menționam, foarte drepte și foarte ușoare, plutele sunt concepute pentru lansări lungi, păstrând foarte bine direcția de lansare, fapt care ajută la atingerea zonei de nădire. Un alt avantaj oferit de tija de carbon cu care sunt echipate Waglerele Benzar Carbon Green Match este acela că distanța de lansare crește cu până la 15-20% față de plutele clasice